când Matale ești gata, eu îmi scriu. Hai, poți să începi să înscrii. Zic că cu această ocazie mi-am amintit un vers de-a lui Petru Cărare, scris de mult, dar un vers foarte bun, care sună în felul următor. O, câți poeți la vârsta mea erau de acum clasici, da, și câți poeți de multe ori mureau fiind nemuritori. Iar eu ajuns la vârsta lor, nici clasic nu-s și nici nu mor. Ei, fiind și noi, într-un fel, poeți ai vieții, cred că ni se potrivește acest vers și dacă nu suntem deocamdată clasici, uite că bunul Dumnezeu ne ține în viață, ne ține în picioare și ne dă această posibilitate, această șansă de a ne clasiciza, adică de a face tot ce e posibil de făcut în lumea asta, cum se zicea odinioară și pe bună dreptate, într-o binele poporului. Și eu am toată speranța, am certitudinea că Vasile Moroșanu, la un moment dat, va fi considerat, va fi calificat ca un clasic al culturii românești din Basarabia. Cu această ocazie îți urez la mulți ani, să-ți fie de bine, sănătate și virtute.